Grav accident de circulație noaptea trecută pe o stradă din Căușeni. Un tânăr de 31 de ani a decedat după ce a ajuns cu BMW-ul într-un șanț de pe marginea drumului. Totul s-ar fi întâmplat în jurul orelor 1 noaptea, după ce șoferul, care se afla singur în mașină, nu ar fi respectat distanța față de vehiculul din față, de model Mercedes, ciocnindu-se de bara de protecție din dreapta, derapând astfel de pe șosea în canalul de scurgere a apelor. Accidentul a avut loc pe strada Gagarin din Căușeni, iar în rezultatul producerii acestuia, conducătorul BMW-ului a decedat la fața locului. Medicii de pe ambulanță nu au putut decât să constate decesul băiatului. A fost nevoie de echipa de descarcerare din cadrul DSE Căușeni cu 4 salvatori care au scos corpul neînsuflețit al șoferului din fiarele distorsionate ale vehiculului. Potrivit poliției, accidentul rutier ar fi avut loc din cauza vitezei excesive. Testul alcoolscopic efectuat de conducătorul vehiculului Mercedes din incinta Spitalului Raional Căușeni a indicat rezultatul de 0 megalitri per litru vapori în aerul expirat. Poliția din Căușeni investighează cazul.